Astăzi m-am trezit de dimineață pe la 4, 2, 1, ceva de genul. Nu mai știu, nu mai contează. Ideea e că m-am trezit, asta e important. Și am descoperit că am primit un mail de la YouTube. Și în mail eram felicitat că am depășit 100 de abonați și suna ceva de genul: echipa YouTube te aplaudă, bravo. Mi-a plăcut. Senzație e, cum să vă zic, ca și cum aș fi primit Oscarul, sau mă rog, nu chiar Oscarul fizic, cât umbra de la Oscar, sau mai bine zis, nici măcar umbra de la Oscar. Nu știu dacă știți, atunci când umblați cu statueta și n-aveți grijă, la un moment dat să scurge Oscar din asta din ea și când așez eu statueta pe birou, rămân urmele alea rotunde așa de Oscar. Ei, eu am o urmă din asta rotundă de Oscar pe birou din cauza că am depășit 100 de abonați. Și pentru treaba asta vă mulțumesc. O să pun în continuare cât de des pot sau când o să fie timp filmulețe aici. Am reușit să fac o echipă cu oameni de pe Insta, de pe Facebook. Ne-am grupat, suntem 10 acum pe Uplay. În fine, cert e că vă mulțumesc pentru că m-ați ajutat să depășesc acest vârf de munte, 100 de abonați. De aici încolo, limita e cerul. Limita stando el cielo, adică limita e cerul în spaniolă. Mulțumesc pentru atenție. Elena, preia legătura. Pleacă de acolo, pleacă de acolo, pleacă de acolo. E Fuse. Pleacă de acolo. Grizzly. Crezi că din camera care e sunt doi acolo. Mă atinge, mă. Mai e o armură care nu o luat. Bă, da. Mă. Mi-ai dat în ochi, bă. Vezi, mă. Și Fuse? La mine. Te la asta, jocherea. mai avea puțin și să-și dea la genunchi și l-a rugat, te rog eu frumos să omoară-mă. Bun. Acum înregistrez ca să știi, să-ți iei alea, să... Și voce? A? Da, e și voce. voce și tot. Adică de aici încolo... Ca să-mi iau vocea. Da, încep. Dar domnul meu, ar trebui să intrăm pe această intrare. Domnul Constantin. Consider că este oportun de a merge pe River Dogs. Da. Băi, m-a luat dicționarul. Primul cuvânt. Torticolis. Afecțiunea gâtului. Cine e cu noi? Nu, Xiomera e cu noi. Xiomera, care este 95. Vezi că e fata? Nu cred. Așa că nu începe cu panorama. Hello. Nu mă, nu începe, băntărin. Probele, începem cu asta. Ceau, ia uite, e român. E român, pe bune? Uite că scris ceau. O fi italian, mă. Xiomera. Poate e italiano, vero? Bella ciao. Eu sunt la etaj, la 1. Vezi, italian? L-au pe ăla de fură camerele, mă. Aici ai o ușă. În spate, tot. Cavera asta mă omoară, bă. Mă disperă. Ce v-a dat-o, bă, bă. Noroc cu Xiomera că mai e în viață. A ieșit după Xiomera, care moare acum. Da. Ce ne-au julit ăștia, bă? Ne-au dat... Jot. Julit, definiție. Piele rănită ușor, zdrelit, ros în urma frecării. Cu pielea jupuită, zdrelit, jupuit, julit, sărac de tot. Are și această... Iarăși Cavera, iarăși... Deci am decis că e băiat? Eu așa cred. Eu așa zic. Cine a murit? Cavera. Mamă, ce...
Nu închide! Mai sunt doi, deci chill și așteptăm. Da, de ce te duci? You will be detected if you remain in this area. Ca să-l omor. 4 eliminated. Ah. Mission success. Da. Nu că era cu chill, cu zonă, cu... Da, nu, că l-am văzut și mi-am dat seama că vrea să plece pe aici. Uite ce să fac, de-abia m-am trezit. Tu ce faci? Mamă, de-abia te-ai trezit, pe bune, e ceasul greșit, bro. E Eu pus sunt aiurea, în bă. America. Da, te ești bine de Protect tot. the biohazard. Op 4 last Unde operator stătea standing. șobolanul? Mamă, ăsta a pus toate astea aici, bă. Hostile activity neutralized. Stop securing the E container. după colț, după colț, după colț. E super low, are un punct de viață. A pus toate... Băi, dar nu înțeleg, mă, ăsta e cheater, cum? Știi câte capcane din astea de la... am scos de la gagiul ăsta? Sunt la 10. N-avea cum să scoată atât de multe. Băi, eu scot de atunci de când vorbesc. Eu tot, jocul ăsta am scos doar capcane din aia din mine. De la, cum îl cheamă pe ăla. Legion. Da, atât am făcut. Lăsați-mă să dau eu un fuse pe camera aia, doar țineți oglinda din Biohazard stânga, container and secure it. de acolo. Ca să nu mi-o dea când încerc să pun și eu fuse. Au spart o ușă pe undeva. Nu mai trece. Nu spară, dar Cine- a tras acolo. A spară găurica aia acolo și a crezut că încă e acolo. S-ar putea să mor, dar asta e. Nu mor. Nu moare nimeni. 4 kg, gata. Băi, aici un gagiu și l-am omorât. Ce bou, bă. Ce bou. Țineți geamul și dacă poate ține să-mi dea viață. Mai e cineva acolo? Nu știu, de trag. Mă ajută și pe mine cineva? Mulțumim? Da. Mulțumim. Lasă-mă pe mine să mă uit. Cine a dat, mă, flash-ul ăsta, mă? Mă jumate? Cred că e un gagiu după pat, cred, nu știu. Hostile activity. Resume securing the container. Bine, bă, frate, bă. Așa agresivitate. Aaaa. Atât. Mama, așa de agresiv să fim noi, mă? Ca și oameni. Bă, nu știu, dar Uite-te la asta. Zdang.